Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult tu iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. Salut, dragii mei, sunt Adrian Milane și am plăcerea să vă anunț că în data de 27 noiembrie avem cea mai frumoasă petrecere la prințesa noastră Evelin, fata lui Alfredo. Bună, dragi prieteni, sunt Paula Pașca și cu cea mai mare plăcere vă invit pe data de 27 noiembrie anul acesta la Madrid să sărbătorim împreună turta micuței prințesei Evelin, fata lui Alfredo. Vă salut, dragii mei, sunt al vostru Costel Biju și împreună cu formația mea, echipa României, vă anunțăm că vom avea cea mai frumoasă petrecere la Madrid, la Evelin, fata lui Alfredo, prietenul meu, pe data de 27 noiembrie. Vă așteptăm să ne distrăm așa cum numai eu știu și numai eu știu să fac atmosferă și echipa României. Vă pup cu drag, vă iubesc! Sunt a voastră Raluca Drăgoi, iar pe data de 27 noiembrie vă aștept cu mare drag la Madrid, în Spania, la petrecerea lui Evelin, fata bunului meu prieten Alfred. Vă salut, dragi prieteni, sunt al vostru Elubeluștiu și am bună plăcere și onoarea să vă anunț că pe data de 27 noiembrie voi fi prezent la petrecerea lui fratele meu Alfredo, la turta lui prinței Evelin. Era ceva normal să nu lipsesc de la petrecerea asta, că sunt și rolul principal care i-am făcut cea mai frumoasă melodie pentru Evelin. Vă pup, dragii mei, sunt a voastră Daniela Stan, iar pe data de 27 noiembrie voi fi prezentă în Madrid la petrecerea micuței Evelin, fata prietenului nostru Alfredo. Atât eu cât și colegii mei vă așteptăm să facem un show 100% live doar pentru voi. Vă pup! Ei, salutare, dragii mei, sunt al vostru Gocoș de la Călăraș și vreau să fac un anunț de mare importanță. Pe data de 27 noiembrie voi fi prezent alături de colegul meu Demael Jimenez la cea mai frumoasă turtă, la turta fetiței lui Alfredo, la Madrid. Așa că nu uitați, multe surprize pentru voi, Gocoș de la Călăraș, Demael Jimenez, în premieră la Madrid. Dragii mei, eu sunt Elisa, iar pe data de 27 noiembrie voi fi prezentă în Madrid la fetița lui Alfredo, alături de multe alte surprize. Vă pup și vă aștept să ne distrăm împreună. Hola familia, muy buenas, soy Mayel Jiménez. Estaré el día 27 de noviembre en Madrid, en la fiesta de Evelyn, la hija de Alfredo. Fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Eu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele.